Bună ziua! Astăzi mi-am pornit camera ca să vedeți cât de frumos sunt și pentru că jucăm Nightmare House. Da, pentru că vreau să vedeți cum mă spăriu. Da. Sper că se filmează și că se aude. Iar acest logo minunat care merge în 2 frame-uri pe când în când. Iar min 600 pe 400. Am mai făcut un take și nu s-a înregistrat audio, dar nu m-am jucat mult, deci nu vă spărieți, pentru că nu știu absolut nimic, deci încă o să mă speriu. Doamna de acolo, start new game. Bine. Am picat cu mașina în pădure. Ok. Am înțeles. Ciorile. Doamna Ciori. Și acolo avem castelul lui Draculia. Tuluaie. Mă sperie. Lopata. De lopata. Ui. Nu ați belit-o. Este-ți fraierilor. Nu pot să sparg ușa. Merg prin bunker atunci. Asta că știu schema. Desigur. Gazul. Opa! Ce faci, domnule? Bine, și asta nu trebuie la ce? Tomă! Vezi că sunt pregătit? Pistolul la mine din ce vezi? Trag, am un glanț în cap. Și ce trebuie să fac? Să trag cutiile, nu? Da. Trebuie să pun cutia așa, să mă pot urca pe ăsta. Discă, da? Dar de ce așa mică rezoluția? Desigur că e închis. Hai de cap meu săracu, omă, cum să mor pe budă tăiat în două? Bat! Ce dau în două? Iar.
Bine că am bandaj, dar... Ce se întâmplă? Nu înțeleg nimic. Paște globă. Na, mă. Unde ești? Unde ești ca mă tragă toporișca în cabin TV? Hai de capul meu. Normal. Na, crezi că mă prins după aia. Trebuie să pic jos. Doamnă, vedeți că mai am două glonțe, așa vă intra în cap unul. Așa, fugi de mine. Globă. Și rupte-mi goala de pe uși. Doamnă. Doamne, ferm orță să ăștia. One fell soup. E achievement-uri. Doamnă, treceți încoace, nu mai stau la discuții. Ce ne-o lăsat fantoma. Mulțumesc, doamne. Dar glonț, n-ai putut să-mi dai. Numai 6, eu și fac o 6 glonț. Opa, domnilor. Bam, am luat. Ce avem acolo? Băi, urât ești. Da, muri. Avem. Ce ăsta, mă? Bebeluș. E foarte bun. Nu ești fantomă. Oi! Hai, sări pe mine. Sări pe mine. Sări-mă pe mine. Sări-mă pe mine, mă. Toporul în cap stau. La câte viață-s. Nu pot mă în storage. Nu pot, dar plin de zombie. Cred că zombie. Ia, adică nu te-am mai văzut pe tine. Du-te, nu de ce. Glonț. Ia, mă duc eu la storage. Pentru glonț. Keys required, desigur. Voi unde ați mai apărut? De unde ați mai apărut? Cine să nu știu ăla în mine? Nu să-ți meargă, frate. Pardon, scuzați-mă. Noi bun. Noi bun.
Ce se întâmplă? Normal. Ce să vampir, mă, s-o jos atați de urât, că s-o spar și oglinda că m-a văzut. Dar de ce? Ai, omule nebun. Doamna. Ia, ce faci? Valentin. Ah. Chetușcă-s din Minecraft, așa stai de. În sfârșit o scăpare. Așa, văd lumina. Ies în spitalul de nebună. Și mai spăriat. Și am o lanternă care vede foarte mult în față din... Tu sunteți! Vă dau cu tupul în cap, mă! Nu vreau. Pot să ies pe aceea. Nu pot. Doamna! M-ați spăriat, doamna! Oi, cât sus! Și nu pot să țin, să dea charge-ul când vreau. Ți dau cu arma asta, o să mai șmeche. Cap! Nu stau la discuții, mă. Fuga. Oi, cât sus! Domnilor, nu mai am ciupa-ciups. Nu mai... Ai, grasule, du-te, mă, de aceea că n-am Big Mac-uri. Du-te! Și-o geară după Ronald, McDonald. Că la fomiști sunteți, mă, du-te, marci. Cas. Pa. Dacă mai încă unul de la gras. Pa. Fuga. Fuga prin pădure, nici nu mai stau la discuții. Come mașina. Du-te, nu mai sta. Pac-te. Du-te, mă, de aceea. You can't escape from my house. Spune că te juc. M-am speriat odată. Continui în Nightmare House 2. Nu se poate așa ceva. Lasă-mă. De ce? De ce? E bun. E foarte, extrem de bun. Sunt o cameră de nebuni. Nu puteam aici să stau.
fugă careva pe acolo, parcă își văd. Doamna. Security alert area under lockdown. Ninguém remain calm cu doamna. E bun, perfect. Lanternă. Let's go. Și am o mănâncă vârcolașii. Normal. Cum să nu? Cine? Radio Zoo? Schimbă. Spunem că am cături de grenezi. 24 de șnițăli. Te-am văzut acum. Chiar o trebuie să stângă toate luminile, mă. E tot de cafeteria, da, am o... Da, taci tu! Dă-mi o pușcă ceva. Ce surpriză m-a așteptat. Scaunii cu rochile, să mă distrez. Oh. Așa, da? Așa mai vorbim. Ce te trezești, domnul șef? Am zis eu că se trezește, domnul șef. Șef scârlătescu. Normal. Unde ești, doamnă? Te știu după lumină. Bun. Nici nu trebuia să ies. Încă sunt ok. Radio. Domnul. Normal că nu ne aude. Bun. Așa facem atunci. Deci nu stă la discuție. Și m-a spărat în și bă, om, 14 capte. Nu. Trebuia să aștept să miște treburile, chestii. Să trebuie să mișc eu. Ce nu-mi place jocul ăsta. Fix ce-mi place mie. Să am un topor și să-l dau de cap. Nu că mă spară, mă. Să închide lanterna, mă. Nu am nici pată de sânge, o lăsat și că e semnătură. Și maneta s-o stâns luminile.
Gata, eu aici stau. Eu aici stau. Nu mai pot. Deci nu mai pot. Hai să ne mișcăm. Să închide lanterna din 2 minute. Cum să nu? In case of nu știu ce, break glass. Nu, fix aia facem. Break glass. Oh. De ce vă porniți? De ce s-o închis ușa? Tu m-ai ajutat. Îți mulțumesc, domnule Romeo. Nu știu, dați mulțumesc. E bun. Ăsta moare sigur. Domnul Romeo. Domnul Alfa Romeo, mai sunteți aici? Doamna. Doamna Aurelia. Ești ușa, te provoc. Ce-mi s-o Doamna. Ce zici? Nu te aud. Lasă-mă să ies după mea e. Nu o să mai fiu acolo, așa? Normal. Nu mă și duc. Pa, Aurelia. Ce-au ales? Nu mai stau la discuții. Expose. De ce să nu mergi așa? Normal. Normal. Ești un pic. Pasă pe buton că poate mere. E că sunt un lift format din... E bun. Că în sus sau în jos? Cred că m-am dus în jos. Doamna! Ne mereți, Aurelia. Aurelia. Ce s-a întâmplat? Sparg ce vede. Mediu. Ce ai spart, Aurelia? Da, nici nu vreau să merg pe acolo. Domnul! Nu se poate. Chis. Am crezut că e un om cu cap de cutie. Lasă trezește, las că mai lăsăm să doarme. Trezirea. Trezirea domnul Bobiță. Nu, ești mort, clar. Ce pe televizor? Please stand by. O stat. Destul de... Să nu vă ridicați din scaunele voastre, cotule, că mă spăriu. Și nu vreți să mă vedeți că mă spăriu. Ce ți-am zis? Intrăm pe ușa pe care scrie mare danger. Hai că să fiu, nu o să pățim absolut nimic. Să închide lanterna.
sala de operații pentru Aurelia. Ce e aici? Crochile. Că spargem cum să nu se poată să intre pe stănuica. Normal. Tu chiar ai aceea scheletoane, trebuie să mă spari. Vai, vă mulțumim, domnul pacient. Nu vă mulțumesc, domnul pacient. De ce mi-ați strâns becul? Mă înglonț. Unde ești, măi, fraiere? Să-mi pic ce să... Mamă, uite că după unde trebuie să merg, mă. Butonul mare roșu, îl apăsăm. Nu știu ce trebuie să fac cu asta, o lăsăm pe aceea. Apăsăm butonul mare, numere. Apăsăm butonii, numere. Ce paranoidă că am... Să nebun sau trec ceva pe acolo. Acilișa. Și mă mâncă, doamna. Și-am spart becurile. Lasă-mă să ies. Doamna. Aurelia. Nimă că am rupt capul. Să nu te încide. Ia, să trăucine aici. Da, voi de unde ați apărut? E savanți. Și am de ce nu vă fugi? A, da, ce frumos a făcut acest loc. Dintr-o dată, atât de primitor. Nu să avea becurile. Aurelia, hai că ți-am făcut o surpriză. Nimă să trag tăgie. Oi, că mă trage și pe mine. Bine. E bun. Pasaj secret. Aurelia. Te aud, te simt, my spider senses are tingling, baby. Aurelia. Aurelia. Lasă-mă, Aurelia. Toci-mă. Am văzut că te-am mișcat. Ociu. Crezi că te-ai dus de joia? Ce mă făceam în lipsa ta? Aurelia, vai ce sprint ai dat, fata mea. Se la maraton. No. Alo. Ce-am mere?
știe că n-am ce face. Mă, merg așa și nu fac ce trebuie, nu? Ce trebuie să cumpăr un suc? Sunt la telefon, e ceva pe bănci. Ce-o trebuie să le-am să-mi dau de cap? Mai prost-ți, mă. Pun scaunul cu roțile, da? Să mă propulsez de pe el. Perfect. Nu spune că o să ajung. Normal că l-o tras. Aurelia, să fă o mică. Important acum. Cum te trezi că ți-am tras una peste cur? Adică eu, tu așa o să mori. Un pariu. Normal. De ce? Stau foarte bine aici, am de mâncare. Propriile mele gambe. Nu mai trebuie să mai fac absolut nimic. Ți-ți dau cu oameni, nu o să am glonță pe tu, Aurelia. Ce se întâmplă? De ce mă văd așa? Am luat pastila antidrog. Mă uit în spate, așa mă chem. Lasă-mă să ies. Aurelia, tu ești maică. Tanti, Aurelia. Ce n-au scam, rotile. M-au băgat în sos de tomate. Ce m-am trezit în catacombe. Nu, și aici las. Mă pun aici pe scaun. Bă, saltea, de fapt. Salvez jocul și aici stau. Aici se termină episodul, gata. Sper că v-a plăcut să mă vedeți cum m-am spăriat. De numai. Dacă mi-am filmat jumătate de oră. Nu. Urmează să vedem ce se întâmplă cu tanti Aurelia în episodul următor. Nu. Vă mulțumesc că v-ați uitat la mine, frumușelul de mine. No, și ne vedem data viitoare. Ciao les!